Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului, pentru că materialul despre femeie între figura tatălui și partenerul ei de viață a primit foarte multe aprecieri și a zguduit așa niște percepte în cei care l-au urmărit. Am primit de asemenea foarte multe solicitări să fac un material și despre bărbat între figura mamei și partenera sa de viață. Inițial am crezut că toate femeile acestea care îmi cer astfel de materiale și-au propus să-și tragă de urechi partenerii și să-i pună și pe ei să-și învețe lecțiile în fața ecranului. Dar mi s-a explicat în particular și am înțeles acest lucru că a avut o intenție bună în spate și anume multe dintre aceste femei își doresc să se autocunoască mai bine pe ele însele în raport cu fiii lor. Adică este un material dedicat atât bărbaților cât și mamelor de băieți. Pentru acest material, pentru că nu am o poveste personală, fiind într-un corp de femeie, mi-am propus să creez un scenariu imaginar care, întâmplător, atunci când l-am relatat unui apropiat de-al meu, mi-a spus că povestea aceasta este chiar una reală. Haideți să începem cu începutul. 3 băieți, în jur de vârsta de 14 ani, decid să plece împreună pentru prima dată la mare. Acum voi descrie pe fiecare în parte, sunt băiatul A, băiatul B și băiatul C. Nu le dau nume pentru că poate fi oricare dintre voi. Inițial am vrut să fac descrierea fiecăruia din perspectiva mamei, figurii mamei pe care ei o au, dar mi-am spus că nu contează cum este mama copilului, ci contează cum acesta își percepe mama. Haideți să începem cu începutul. Băiatul A. Băiatul A tresare când își vede mama. Face tot ce îi spune ea. Știe că mama lui este foarte iute la mânie. A văzut că îl domină pe tatăl lui și că îl pune la punct în aproape orice situație sau îl desconsideră în luarea deciziilor importante. Tatăl lui îi spune, în particular, dacă află maică-ta, ai să vezi tu pe dracu. Ar fugi mâncând pământul când mama lui este supărată. Îi trebuie curaj să-și abordeze mama pe orice subiect. Când greșește ceva, chiar dacă involuntar, mama lui nu încearcă să afle cauzele și să cântărească problema, ci îi iarde una după ceafă, presupunând că automat el este vinovat. Mama lui nu negociază și pace, ea doar impune. Când e slab, își pune o mască de om sigur, ca maică-sa să nu îl facă tântălău, molâu, prost, neisprăvit, incapabil sau pur și simplu varză. Tatăl lui este o cârpă care execută tot ce spune mămicul, dar care mai răbufnește când e mâncat de furie pe interior. Este veșnic admonestat, invalidat și dezaprobat. Aceasta este prezentarea băiatului A. Țineți minte aceste descrieri. Descrierea băiatului B. Mama lui este mereu stresată și panicată. Îl oprește din tot ce face ca să se asigure că masa e dezinfectată, hrana nu e expirată, că are sau nu căciulița la el, în cazul în care o să fie ger. Nu poate face nimic fără ca mama lui să nu se sperie. Orice sport nou învață sau orice activitate fizică încearcă, nu pot fi practicate oricum decât cu echipament de protecție și doar sub stricta ei supraveghere. Când se joacă în parc cu alți copii, se vede pe el însuși și vede și umbra mamei. E fugărit la spital și pentru o înțepătură de albină. Mama lui îl duce în parc, prevenindu-l în continuu de potențialele pericole, punându-l în gardă să nu se joace cu copilul X pentru că acesta este rău. Dacă băiețelul se luptă chiar și în joacă, maică-sa sare ca arsă, întrerupând joaca. Dacă cineva îl lovește accidental, mama sare la scandal cu celălalt copil și apoi cu părintele celuilalt copil. Că prea stau ei relaxați. Băiatul nu are niciun moment numai al lui, în care mama să nu fie intervenit, să nu se fie asigurat, să nu fie verificat sau să fie aprobat ceva. Este paralizat, se simte paralizat. Tatăl lui este fie irascibil, fie complet nepăsător. Nu este lăsat să își descarce agresivitatea nici prin mișcare, nici prin banala trântă. Trecem acum la copilul C. Mama lui îl lasă să exploreze.
De câte ori face ceva bine, e încurajat. De câte ori face ceva rău, îi se atrage atenția că astea sunt consecințele propriilor lui acțiuni. Aproape nici nu trebuie să-i ceară părerea. Este independent și responsabil. În orice situație, încearcă întâi să găsească singur soluțiile, iar când nu se mai poate, apelează la mama sa. În conflictele cu partenerii de joacă, mama nu îl susține necondiționat, ci vrea să afle toate circumstanțele care l-au făcut pe unul să lovească sau pe altul să fie lovit. Tatăl e echilibrat, liniștit, deschis, își susține partenera. Nu îi se tolerează însă niciun comportament irațional. Acești 3 băieți au atins pragul vârstei de 14 ani și au luat hotărârea să plece împreună pentru prima oară la mare. Băiatul A se duce și cere permisiunea mamei, care probabil face o criză de nervi, că ce o să faceți voi acolo, că vă mănâncă câinii, că nu ești în stare de nimic. Pe cel de-al doilea copil, mama îl ceartă și îl avertizează. Ai grijă să nu pierzi trenul, ai grijă să pui căciulița pe cap, ai grijă să nu răcești, ai grijă să nu te îmbolnăvești, ai grijă de unde mănânci, ai grijă ce faci, ai grijă, ai grijă, ai grijă. Mama celui de-al treilea copil nici măcar nu trebuie întrebată. Ea zice, super, este o ocazie foarte bună pentru tine să mai capeți încă puțin de independență. Așa că cei 3 se întâlnesc în gară, se urcă în tren și pornesc la drum. Am pregătit, bineînțeles, o fișă în cariocă prin care să arăt relația dintre aceștia. La un moment dat, copilul acesta care are mama dominatoare și agresivă, adică băiatul A, începe să-și scoată la iveală toate acele aspecte pe care le-a ținut ascunse de mama lui. Și este foarte provocator, le arde câte o scatoalcă celorlalți după ceafă, îi ia la mișto, îi ia în derâdere, îi face proști, molâi, tântălăi și toate lucrurile care le-a auzit de la mama lui. Totodată vine și cu tot felul de propuneri ciudate și zice, băi, mi-a venit o super idee. Dacă tot am plecat și suntem departe de mamele noastre balaur, haideți să mergem într-un club de striptease, să vedem ce se întâmplă în acele locuri care ne sunt veșnic interzise. Băiatul B, cel care are mama anxioasă, panicată și care dorește să controleze totul pentru că are o frică veșnică pentru siguranța copilului ei, bineînțeles că se sperie de această idee și spune, Doamne, nu se poate, nu putem să facem chestia asta, de ce am face asta? Începe să se asigure și zice, ce o să facem dacă ne cheltuim toți banii într-un club de noapte și nu o să mai avem bani de cazare? El vede problema și așa arată ilustrația mea. Iar copilul C, cel a cărui mamă este destul de deschisă la minte și care îl lasă să exploreze tot felul de lucruri, dar care știe că acțiunile sale au anumite consecințe, încearcă să găsească o soluție, da? El acceptă provocarea lui A, este foarte deschis și zice, băi, este o idee super tare, ar trebui să încercăm. Și se concentrează pe soluții. Zice, ok, nu este nimic dacă ne cheltuim toți banii într-o singură seară. Vom dormi pe plajă, e destul de cald afară și este ok, dormim pe plajă, bem o bere și gata. Așa că acești 3 băieți pleacă în această aventură. Împreună sunt un tot unitar, împreună sunt o masă care acționează într-o anume coeziune. Băiatul A îi va ataca constant pe B și pe C, îi va face albie de porci, îi va provoca, îi va ataca, îi va ispiti și îi va instiga către tot soiul de acțiuni care în mod normal sunt interzise. Băiatul B va căuta, se va speria, va căuta să se asigure și totodată va vedea care este problema. O va descrie în fel și chip. Băi, asta nu se poate pentru că, aia nu se poate pentru că, nu se poate nici asta pentru că, da? Iar băiatul C va accepta provocările, va fi foarte deschis și se va concentra întotdeauna pe soluții. Dar niciunul dintre aceștia, bineînțeles că niciun om care se află sub soare nu este într-o formă doar pozitivă, ci au și aspectele lor de umbră. Care sunt umbrele lui A, B și C?
Mi-am pregătit o altă fișă în cariocă pentru a descrie și partea de umbră. Copilul A, care are mama dominantă și agresivă, va fi cu ceilalți, în raport cu B și C, va fi dominant și agresiv. Va încerca să-i controleze, să dicteze ei ce să facă toți aceștia la un loc și să-i manipuleze după cum vrea el. Dar acesta are și el părțile lui de umbră. De unde se manifestă atâta agresivitate și atâta dominanță asupra celorlalți? Dintr-o lipsă totală de control, bineînțeles. Ce se ascunde în partea lui de umbră? Este fricos, este nesigur, este panicat, este dependent de conflict în mod indirect și în mod direct este dependent de dreptate. El vrea să aibă întotdeauna dreptate. El deține supremul adevăr, nimeni nu are dreptul să-l conteste, pentru că reproduce pe de-a întregul imaginea mamei sale la exterior. Care este partea de umbră a copilului B, a băiatului B, da? B este fricos și nesigur. Asta este interfața lui externă. Este după chipul și asemănarea mamei lui. Dar care este partea lui de umbră? Partea lui de umbră reflectă toate acele aspecte ale tatălui său. Și anume, este mocnit, este furios, este invidios sau gelos în cazul în care vorbim despre o parteneră și este dependent de, ce mi-am scris aici, de protecție în mod direct și în mod indirect este dependent de agresivitate. Da? Pentru că este obișnuit cu această agresivitate. Băiatul C este independent sau distant. Reflectă atitudinea mamei sale la exterior 100%. Pe interior, în schimb, ascunde toate acele lucruri pe care le observă în comportamentul tatălui său. Aspectele negative, bineînțeles, ale tatălui, pentru că tatăl are și el aspecte pozitive și negative, dar în partea de umbră împingem aspectele negative ale părintelui de același sex. În partea sa de umbră se află, practic, că este dornic de înțelegere, este dornic de afecțiune, este fricos sau furios, deci este la extreme, cu cât încearcă el să fie mai echidistant, echilibrat și rațional la exterior, cu atât manifestă cele două extreme ale sentimentelor umane. Și este totodată dependent de rațiune și de toleranță, pentru că știe că mama lui nu tolerează comportamentele iraționale. Pentru ca acești băieți să-și depășească toate aceste obstacole, este nevoie ca ei să facă pace cu anima rănită din interiorul lor. Anima este figura feminină care stă ascunsă în sufletul fiecărui bărbat. Ea are aspecte negative foarte puternice. În atâta timp cât nu faceți pace cu ele, se vor manifesta din plin. Iar aceste aspecte negative puternice sunt nevoia de conflict, nevoia de protecție sau agresivitate, nevoia de rațiune, toleranță și nevoia de dreptate. Da? Toate aceste dependențe ale lor reprezintă aspectele unei anime nevindecate. Acestea toate, în schimb, dacă stați și analizați per ansamblu caracteristicile celor trei băieți, țin de sfera agresivității, manifestării externe, a acțiunii, a logicii și rațiunii, care sunt toate componente ale energiei masculine. Da? Energia masculină este directă, acționează, este pe rațiune, pe agresivitate, pe atac, pe asalt, pe luarea cu asalt a cetății și răpirea din serai. Dar, în momentul în care copilul integrează, sau bărbatul din viitor integrează toate aceste aspecte de umbră și acceptă, conștientizează că la baza dominanței și agresivității sale se află aceste lucruri, că la baza fricii și nesiguranței sale se află aceste lucruri, că la baza independenței sale și a rațiunii sale exagerate în orice situație se află toate aceste lucruri, abia atunci va putea să primească darurile care se ascund în adâncul umbrelor noastre. Și despre aceste daruri spunea Carl Jung, marele psihanalist pe care tot îl aduc în discuție, aceasta este comoara care este ascunsă în adâncuri, care este foarte greu de găsit. Și în general această comoară
ne ajută să ne descoperim propriul nostru talent. Care sunt acele aspecte pe care, odată ce ne vindecăm anima sau odată ce bărbatul își vindecă anima, le poate scoate la suprafață? Bineînțeles că anima ține de toate acele aspecte feminine pozitive care ajută omul în evoluția sa. Iar acestea sunt intuiție, emoție sau sensibilitate, creativitate și empatie, da? Niciunul dintre acești trei băieți nu au la exterior aceste sentimente. Tot ceea ce urmăresc ei și toate acele aspecte în jurul cărora ei migrează țin de forță, protecție, atac, agresivitate, invalidare, siguranță, nesiguranță și așa mai departe, dar nu au absolut nicio legătură cu aspectele care sunt mai mult pe latură spirituală, emoțională, care sunt adevărate daruri ale energiei feminine. Și cu toții avem în noi atât energie feminină cât și masculină. Așa că odată ce ei vor conștientiza care sunt umbrele lor, vor scoate la iveală toate aceste daruri. Un bărbat adevărat, care este integrat, care este complet, care este perfectat, nu deține doar puterea de a acționa, de a fi ofensiv, de a merge cu capul înainte și cu sabia înainte să taie capete, ci pur și simplu va avea intuiție, empatie, sensibilitate, creativitate și, nu știu ce am spus, emoție, da? Așa că acest individ va fi un om complet. Înainte de a acționa în vervă, va putea să-și așeze un pic emoțiile, să și le autoregleze și să se poarte ca un adevărat gentleman. Și de foarte multe ori, dacă ați fost atenți și ați văzut niște bărbați foarte puternici ai acestei lumi, nu știu, care sunt celebri, veți vedea că aceștia reușesc să se impună cu foarte multă calmitate, fără să sară la beregata altuia, fără să se gâtuie de furie sau mânie mocnită, fără să fie excesiv de raționali, ci vor încerca să te înțeleagă de pe nivelul pe care tu te afli și să-ți deschidă percepția, să creeze punți de legătură între tine și el însuși și să-ți deschidă noi orizonturi. Acesta este cu adevărat un bărbat vindecat. Își va folosi toate aceste forțe masculine de a înainta prin săparea propriului său drum, prin deschiderea de noi căi, prin luarea cu asalt a unor noi sensuri și înțelegeri despre viață și totodată își va trata oamenii din jur cu compasiune supremă. Cum se comportă acești trei băieți în relațiile cu partenerele lor? Bineînțeles că putem să facem exact aceeași echivalență între materialul cu femeia, între figura tatălui și figura partenerului. Rețineți ideea de ansamblu și aceasta este că părintele de sex opus reprezintă ce vrem să arătăm lumii sau masca noastră socială, persona, identitatea noastră socială, da? Și părintele de același sex reprezintă toate aspectele noastre de umbră. Băiatul de tip A, care este dominant și agresiv, își va găsi o parteneră pe care o va agresa și o va domina constant. Nici nu contează dacă aceasta este dominantă și ea pe alte aspecte sau agresivă, dar pe acele puncte pe care mama sa era dominantă, fata aceea sigur va avea niște vulnerabilități sau niște slăbiciuni. Așa că o va domina, o va agresa, va fi foarte brutal cu ea. Toate lucrurile care i-au fost interzise de mama lui le va face în acea relație cu mare diligență și cu mare abilitate, pentru că este singurul lucru pe care el știe să-l facă. Asta a văzut de la mama lui, asta va reproduce. Așa că o va transforma pe partenera sa în același tipar de om pe care îl umplea tatăl său, da? Aceasta va fi supusă, tăcută, mocnită, fricoasă, speriată și așa mai departe și el o va domina în orice situație, va lua decizii fără să-i ceară acordul, își va impune punctul de vedere, o va trata cu cuvinte urâte, o va desconsidera, o va dezaproba, etc. Băiatul de tip B în relația cu partenera lui se va purta exact ca mama lui, va fi anxios, panicos, fricos, dar bineînțeles își va masca toate aceste lucruri și în umbrele sale va fi mocnit, furios, invidios și foarte gelos sau posesiv.
o va trata cu neîncredere pe partenera sa, îi va pune la îndoială orice acțiune a acesteia, o va suspecta, o va bănui constant, va crede că nu poate și nu este capabilă să ia niciodată deciziile corecte. Îi va țâțâi fundul de frică când aceasta vrea să facă ceva pe cont propriu, pentru că fix așa se alerta propria lui mamă anxioasă, care dorea să știe tot ce se întâmplă în orice moment cu propriul lui copil. Nesiguranța proprie din umbrele lui o va proiecta asupra acestei femei, da? Așa că el la exterior va fi fricos și nesigur și soția lui, partenera lui de viață, va fi exact la polul la care se afla tatăl său, adică ori complet absentă în acea relație, ori va fi un partener care va fi mocnit și care va exploda cu furie la exterior, care îi va trânti când îi este lumea mai dragă câte ceva în bot, astfel încât să-i sporească gradul de frică și de nesiguranță, da? Pentru că acest băiat în mod indirect se hrănește din nevoia de protecție și de agresivitate. Stârnește în partenera sa sentimente din acelea mocnite care provoacă agresivitatea, care îl iau cu asalt, astfel încât el să provoace acest conflict și să-i susțină apoi părerea lui sau prejudecata lui că vezi, din cauza asta, pentru că tu ești instabilă, din cauza asta nu pot fi sigur de nimic în această relație. Da? Își sporește singur, este practic acel ciclu karmic prin care propriile sale probleme și le generează el însuși, care îi hrănesc în continuare problema lui de bază. Băiatul de tip C pare că are educația perfectă, că este lăsat să fie independent, că este lăsat să fie liber în această viață, să-și ia propriile decizii, dar pentru că are o mamă excesiv de rațională, care probabil a citit foarte multe cărți de parenting, care probabil este ea de așa natură încât vrea să fie echitabilă în orice situație, va avea ca parte de umbră toate acele aspecte în care el va fi la cele două extreme. Va avea efluviuni emoționale, va avea tot felul de porniri și tot felul de ieșiri, pentru că la suprafață el încearcă să găsească o explicație logică și rațională pentru orice și că există, domnule, o consecință pentru fiecare faptă pe care o săvârșește. Așa că partenera acestuia, el va fi, spuneam eu, destul de distant în această relație, că i-am spus că este independent sau distant. Partenera lui va fi probabil una care îi va solicita foarte multă afecțiune, care îi va solicita prezența, care îi va solicita ajutorul. Și el se va scutura și îi va spune: fii și tu independentă, fii și tu puțin mai cu capul pe umeri. Îmi plac foarte mult femeile care știu ce vor și nu au nicio legătură cu bărbatul, da? Care nu trebuie să stea să-mi atârne mie de ceafă și să mă roage să-i spăl mașina sau să-i rezolv problemele cu actele. Îi va solicita același lucru pe care mama lui i l-a solicitat lui, să fie independent, echidistant, rațional, să-și rezolve problemele, să găsească soluții de fiecare dată. Dar tocmai pentru că impune aceste lucruri partenerei sale de viață, aceasta va fi una care nu se va descurca singură, nu va ști să facă toate treburile cum trebuie și va fi corijată la fiecare colț, cu fiecare ocazie de partenerul ei de viață. Cam acestea sunt lucrurile pe care am vrut să le spun despre cele trei tipologii de băieți. Bineînțeles că există o variațiune, o multitudine de caracteristici pe care am putea să le luăm în seamă. Sunt foarte mulți care după ce filmez astfel de materiale mă întreabă: bine, dar ce facem în cazul în care părintele este absent, adică a murit, a decedat, nu i-am cunoscut niciodată mama sau tatăl? Acelora care m-au întrebat le-am răspuns punctual, dar țin să precizez acest lucru și aici. Luați în calcul ce vi s-a spus despre părintele care a pierit, în cazul în care cineva din familie știe cum era persoana respectivă. Și nu luați în calcul doar ce vi se spune prin cuvinte, ci luați în calcul emoția pe care omul acela o atașează de prezența tatălui sau mamei voastre dispărute din viață. Da? Astfel vă veți putea contura negreșit chipul tatălui sau mamei voastre. În cazul în care nu aveți nici astfel de persoane în preajma voastră, este impregnat în propriul vostru ADN care este comportamentul. Dacă tragi de tine și vrei să rezolvi întotdeauna probleme, vrei întotdeauna să te ridici deasupra celorlalți, să te consideri special și superior și ești bărbat, înseamnă că aceasta era atitudinea mamei tale. La polul opus, bineînțeles, se află chipul tatălui tău.
Dacă cineva își manifestă, nu știu, complexul de superioritate la nivel de mamă, atunci la nivel de tată va avea un mare complex de inferioritate. Acela este un tată neajutorat, neputincios, care n-a avut niciun cuvânt de spus și probabil că era destul de șters ca personalitate. Da? Deci luați în calcul lucrurile care vi s-au spus de către rudele voastre sau de către părintele care mai este în viață. Dacă nu, observați-vă propriul vostru comportament. Aveți tendința să trageți cu dinții în orice situație, aveți tendința să reparați orice problemă care este dincolo de orice posibilitate de reparare. Vă veți da seama că aceea este caracteristica părintelui vostru de sex opus. Iar lucrurile pe care le faceți în umbră, lucrurile pe care le faceți când nu vă vede nimeni, în intimitatea casei voastre, acelea sunt aspectele care țin de părintele de același sex. În cazul în care vă mai întrebați care pot fi umbrele voastre, vroiam să vă mai spun și alte exemple pentru că prea am marșat pe această idee de pornografie. Da? Băiatul de tip A, spre exemplu, va căuta să vadă filme porno cu femei dominatrix, care le domină pe bărbați, care îi domină pe bărbați, care îi biciuiesc și așa mai departe. Cel fricos probabil că va căuta clipuri din acelea cu femei clipuri din acelea cu femei în care acestea sunt, nu știu, lipsite de apărare, lipsite de control, sunt într-o stare de frică. Am stat să mă gândesc o clipă pentru că nu știam dacă i-am încurcat pe A și B. Și la băiatul de tip C va căuta să vadă extremele emoționale. Va încerca să vadă probabil pe cineva care, nu știu, imploră după ajutor sau pe cineva care domină. Aici este extrema, da, care trebuie luată în calcul. Și ca să nu vorbesc doar despre aceste aspecte ale pornografiei pe care cineva o poate urmări în secret, mai sunt și alte aspecte de umbră, precum, nu știu, lucrurile pe care le faceți. Spre exemplu, sunteți la dietă, v-a spus soțul sau soția că sunteți cam gras. Aspect de umbră este că atunci când ea pleacă de acasă, voi spargeți frigiderul sau vă cumpărați în secret câte un burger și vă îndesați fața, da? Aspect de umbră poate să fie faptul că la o petrecere anume se mănâncă ce se mănâncă de pe masă și vedeți o anumită prăjitură care este rămasă ultima. Și aveți o furie mocnită față de cel care a întins mâna și a luat-o. În realitate, voi nu sunteți furioși pe acea persoană, sunteți furioși că nu ați luat voi primii acea prăjitură. Așa că, până la urmă, aspectele noastre de umbră reprezintă tot ceea ce noi demonizăm la exterior. Și dacă vreți să trageți învățături din ultimele mele materiale legate de aspectele de umbră ale vieții noastre, despre infidelitate, despre fiică sau femeie între tată și partener, despre bărbat între mamă și partenera lui de viață, atunci concluzia ar fi că tot ceea ce urâți la o anumită persoană este partea voastră de umbră. Ați vrea să faceți toate faptele acelea reprobabile pe care voi le acuzați cu două degete la exterior și spune tu, da? Iar toate acele lucruri care vă plac la cineva anume sunt acele lucruri la care voi aspirați, sunt lucrurile acelea, calitățile pozitive ale părintelui de sex opus, da? Vreți să fiți de succes, vreți să fiți glorios, vreți să fiți dominant, vreți să fiți în control și așa mai departe. Nu vreau să lungesc foarte mult acest material pentru că este așa, vorbit din o paralelă făcută cu viața mea și experiența mea proprie de viață, dar mi-am adunat ideile cu foarte multă diligență și cu foarte multă atenție ca să vă ofer o perspectivă și asupra acestui aspect al vieții bărbaților. Totodată, haideți să nu închei acest material atât de sec, m-am uitat și la viața lui Carl Jung, marele psihanalist. Pentru aceia care nu știți cine este, vă rog frumos să căutați pe Wikipedia și să aflați. Foarte multe din percepțiile mele și din materialele pe care eu le prezint susțin ideologia la care a ajuns acest bărbat, având la bază învățăturile lui Alfred Adler, pe care îl cred 100% și ale cărui teorii nu le-am putut contesta oricât de mult am încercat. M-am uitat nu la lucrarea lui Carl Jung, ci la propria lui viață și acesta avea o mamă destul de simplă, care era considerată deja fată bătrână la vârsta la care s-a căsătorit, avea 21 de ani, dar pe la anii 1800, când a trăit acesta, era o vârstă destul de înaintată pentru o fată. Tatăl lui era un preot destul de riguros și rigid.
Așa că Carl Jung, în prima parte a vieții sale, descoperă această pasiune pentru psihanaliză, pentru a detecta care sunt ascunzișurile subconștientului uman și se înfrățește cu partenerul său, Freud. Da? Este de acord cu teoriile acestuia până la un punct. Pentru că Carl Jung, bineînțeles, este puțin sexist, probabil, este puțin rigid pe aspectele astea de diferențe între sexe și se înfrățește cu Freud, care era numai cu libidoul și numai cu această teorie prin care susține că la baza oricăror probleme ale omului este o insatisfacție de ordin sexual. Fiind foarte puternic influențat de figura sa, de figura părintelui său de sex opus, adică de mama lui, el se opune practic direcției pe care o avea tatăl său în viață. Astfel, el se aruncă în teorii legate de sexualitate, tatăl său fiind un preot care probabil nu ar fi abordat subiectele astea în veci. Așa că în prima parte a vieții sale, el se ridică copăcel, susținând mai mult energia feminină a mamei sale. El dorește să fie perceput ca cineva care este deschis către toate aceste ciudățenii ale minții, de către toate aceste porniri perverse pe care fiecare om le are. Dar, pe la 40 de ani probabil, sau pe la 30 și ceva de ani, Carl Jung își separă brusc drumurile de către partenerul său Freud, ale cărui teorii le susținuse înainte. De ce a făcut acest lucru? Pentru că Carl Jung a lucrat cu însăși umbrele sale. Mă rog, nu știu dacă e un dezacord, dar mă rog. A lucrat cu umbrele sale și a început să se apropie mai mult de figura paternă. A descoperit că în adâncurile figurii paterne, care aveau la suprafață acest aparent mâl nedorit de personalitatea acestui copil dornic de libertate, și anume foarte multă rigurozitate, foarte multă respectare de lege, foarte multă reprimare a pornirilor sexuale, constată că aceste aspecte, care erau odinioară considerate niște aspecte urâte, de umbră, nedorite de el și respinse, împinse în dulapul secret sau acolo unde creștem noi monstrul numit umbra noastră, constată că acestea sunt doar niște aspecte de suprafață și investigează și descoperă că la baza tuturor acestor umbre sau aspecte nedorite se află niște calități foarte bune care îi dezvăluie talentul. Astfel, Carl Jung se îndreaptă nu într-o direcție oarecare, ci inserează în toată cercetarea lui de psihanalist latura spirituală. La baza tuturor cercetărilor sale și la baza tuturor lucrărilor sale se află aspecte legate de conexiunea noastră la divinitate, pentru că a descoperit acolo talentul. Cel care lucrează cu umbrele sale va descoperi în părintele de același sex, își va descoperi talentul, harul care îl va face unic și special în această lume și care îl va face să înainteze cu o viteză amețitoare spre succesul său. Dar darurile părintelui de același sex reprezintă mijloacele prin care acesta își poate fructifica talentul. Talentul de sine stătător îl descoperi, îl știi, dar rămâne în stadiul de hobby. Dacă aduci însă în slujba acestui talent toate mijloacele de care dispune părintele de sex opus, abia atunci reușești să-l faci să încolțească și să dea roade. Iar de atunci Carl Jung și-a dezvoltat propria lui ramură și a devenit un psihanalist unic în întreaga umanitate, care a dominat întreg secolul în care el a activat. Au existat o grămadă de psihanaliști în acea perioadă, dar cine îi știe pe aceea, pentru că toată lumea vorbește despre Jung. Dacă ar fi rămas în aspectele sale de mamă și și-ar fi reprimat în continuare umbrele tatălui său, Carl Jung ar fi fost în ziua de astăzi trecut în toate notele de subsol ca fiind un ucenic al lui Freud. Ar fi rămas veșnic în umbra cuiva. Asta înseamnă să nu-ți integrezi umbra, să rămâi în umbra altcuiva. Dar când îți integrezi aspectele proprii de umbră, descoperi acolo talentul tău, ceea ce te face unic și special, ceea ce îți creează o direcție nouă în această viață. Așa că luați toate aceste informații cu un gram de sare. Am evitat și am curățat acest material, credeți-mă, de toate lucrurile grave pe care aș fi putut să le spun, pentru că urechile foarte multor oameni care au o percepție închisă sunt foarte sensibile la anumite adevăruri, dar o să-mi susțin acest lucru până la moarte, pentru că consider că această teorie este valabilă. Mama are capacitatea de a-i transmite fiului ei cum să se manifeste într-o relație.
Tatăl are capacitatea de a arăta fiului său cum să aibă succes și bani și putere în întreaga lume. Așa că mama dictează, practic, toate acele aspecte care țin de relaționare, conectivitate cu altă femeie. Îi poate dicta inclusiv orientarea sexuală. O mamă excesiv de dominantă îl va împinge pe acest băiat să cerceteze acele videouri cu homosexuali, pentru că el este violat constant de propria lui mamă. Aceste aspecte probabil că le veți tăia dacă nu rezonează cu voi, dar cercetați-le înainte de 1001 de ori. Toți prietenii mei homosexuali pe care i-am cunoscut în această viață au avut părinți divorțați, au crescut alături de mama lor, care a fost mai mult o femeie mascul, care purta în permanență pantaloni, care era foarte directă, care fuma tutun precum un bărbat. Dar nu este aici doar aspectul fumatului, da? Pentru că una este să fumezi ca o doamnă cu un ruj roșu pe buze, alta este să fumezi o țigară pufăindu-l ca pe un trabuc, da? Este o diferență foarte mare, dar am curățat acest material, vi-l ofer așa cum este, renunțați la ceea ce credeți că nu rezonează și în loc să mă insultați, contestați, investigați în propria voastră minte și abia când ați ajuns la o concluzie veniți să-mi trântiți un comentariu negativ, da? Până atunci, vă urez mult succes în descoperirea umbrelor voastre. În spatele acestor umbre veți descoperi talentul vostru. Nu-l mențineți doar la stadiul de hobby, pentru că a avea un hobby înseamnă că nu ai curajul și coaiele necesare să ai succes cu ceea ce știi să faci. Foarte mulți bărbați își mențin la stadiul de hobby dorința de a scrie. Foarte mulți bărbați își mențin în stadiul de hobby dorința de a deveni arhitecți sau dorința de a compune muzică, orice, da? Îi spun, e doar un hobby. De fapt, nu au curajul să spună, nu sunt foarte bine pregătit pe chestia asta, așa că o păstrez doar pentru mine. Dacă tu investești niște ore de muncă, dacă te dedici 100% acelui hobby, el se va transforma din hobby într-o activitate productivă în viața ta, care va genera foarte mulți bani și foarte multă putere. Acestea fiind spuse, vă pup pe data viitoare, rămâneți în lumină, dar țineți cont de aceste umbre, pentru că acolo se află talentul, harul vostru divin și, nu știu, puterea voastră, divinitatea voastră lăuntrică. Vă pup pe data viitoare. La revedere!